Salut, Bogdan! Ce faci? Uite bine, acasă. Intrăm? Te rog. 3, 2, 1. Salutare, sunt Andrei Izu și astăzi o să facem un tur al studioului. Începem cu Mogul, este un Moog, un Sub 37 Bob Moog Tribute. Cel mai uzat este pe partea de bas. Am și câteva arpegiatoare care sunt destul de bune, câteva sinturi. I-am făcut un update de preseturi, în afară de ce aveai, l-am mai luat eu 256. Am șters ce nu mi-a plăcut din original și am pus ce mi-a plăcut din cele cumpărate. Jos avem un Sledge, un Studio Logic, foarte bun pe arpuri și pe paduri. Îmi place foarte mult cum sună pe paduri. Sistemul 1 de la Roland îl folosesc tot pentru arpegiatoare, pentru că am niște proiecte mai pe deep așa și îmi trebuie multe arpegiatoare și ăla mi se pare foarte bun. Ăsta este monitor extern pentru efecte și pentru mixer. Monitoarele avem Adam A77X, avem Avantonurile Cube pentru mix și master. Bine, pe master folosesc cele de jos, dar alea sunt mult mai precise, să zic așa. Fiind pe o singură cale, mi se pare sunetul destul de corect. Placa de sunet este Antelope Zentur, o placă bună. Softul e puțin problematic. Aici avem un rack făcut de curând pentru master. Până acum făceam masterul inbox. Am vorbit cu băieții de la Zedo și m-au convins să fac un rack pentru extern, să vedem ce... N-am apucat să mă joc foarte mult pe ele. Avem tubul EQ-uri de la Warp, avem un Manley, un limiter compresor de la Manley, un Numu, destul de ok. Aici avem niște căști de Mix Master, la fel, Bayer Dynamics, DT990 Pro, scuze. Astea nu ne mai punem, sunt niște pionieruri de tras voci. Aici avem primele monitoare, printre primele, că am mai avut unele înainte de astea, dar nu le-am folosit foarte mult. Acestea sunt Mackie, pupitul meu de DJ. Aici îmi fac mixurile pentru emisiune, aici îmi fac playlistul pentru club sau ce mai am de făcut. Avem un CDJ 2000 Nexus 2, playerele, și avem un DJM 900 Nexus 2, mixerul. Mulțumim Login Rental pentru ele. Partea de acustică este făcută de Pasăre Acustic. Este prima oară când lucrez cu o firmă de acustică. Până acum le-am făcut singur studiourile. Acum este chiar este altceva, sound este minunat. Mulțumesc Pasăre Acustic. Am niște întrebări pentru tine. Cu drag. Ce două folosești? Acum Studio One, de vreo 5 ani folosesc Studio One. Eu am fost pe Cubase, am fost fan Cubase din 2003, de la primul Cubase. Primul Cubase pentru mine 3,5 era, sau cam așa 3,5, nu mai știu, până acum vreo 5 ani. Mi-a prezentat un prieten Studio One, crede-mă că am fost fascinat din prima clipă. Este mult mai practic, este mult mai intuitiv, este mult mai ușor de lucrat cu el, foarte prietenos. Nu cred că m-aș mai întoarce acum la nimic. Am lucrat și Logic, am lucrat și Ableton. Ăsta mi se pare acum cel puțin de vis. Ce monitoare folosești? Adam A77X pentru producție și mi-am luat și cube-urile, Avantonurile de sus pentru mix master, pentru că sunt foarte, foarte precise. Sunt pe o singură cale. Nu cred că ai cum să greșești. Dacă se aud bine pe ele, cred că se aude bine pe orice. Ce placă de sunet folosești? Antelope Zentur, foarte bună placa ca dinamică, foarte grea ca program, adică nu este prietenoasă deloc, este mult prea mult, dar încă o învăț. Mulțumit de sound, e foarte bună. Zi-mi două plugin-uri folosite des. Doar două? Da. Mag, FabFilter, Cel mai folosit VST? Silent. Ultimul plugin cumpărat? E un patch la Nexus. Ce plugin-uri sau sinturi ai în wishlist? Ce-ți doresc să cumperi pe viitor? Nexus 3. Am înțeles că e blană, mi-a zis un prieten Bogdan. Care e primul sint cumpărat? Silentul. Și că hardware? Mogu a fost primul, da. Și care e ultimul? Sistem 1 de la Roland. Ai curaj să deschizi ultimul proiect? Da. Trebuie să-i dai și play. Hai să dăm un pic hai să dăm de la strofă, să zic așa. E o piesă aproape gata. Ce microfon folosești? Băi, nu prea trag voci, adică am vorbit cu multă lume despre treaba asta. De obicei cumpăr vocile. Am un Studio C Project, parcă se numește, cu care am mai tras ceva voci, dar nu trag aici, nu obișnuiesc să trag. Foarte puține voci aici. Îți amintești care a fost cel mai mișto gig? Au fost multe, frate. Ponton Casa Baraj, unul dintre ele, 1 mai, a fost Dumnezeu aici de mult. Toată noaptea a plouat, sunt aproape 2000 de oameni care n-au plecat până la 8 dimineața, adică n-ai cum.
nu ai cum, de vis. Când ești cel mai creativ, ziua sau nu? Noaptea, niciodată ziua. Ce element e cel mai important într-o piesă? Beat-ul sau de melodie? Cred că e un mix foarte bun acolo. Adică eu nu cred că există piesă doar cu beat să fie foarte bună sau piesă doar cu melodie să fie foarte bună. Cred că trebuie să fie un mix, părerea mea. În ce BPM lucrezi cel mai des? 124. Întreabă-mă când încerc să fac remix la ceva și văd că variază BPM-ul pe o piesă. Am înțeleg, dacă piesa este veche, ok. Bă, dacă vorbim de piese scoase în 2019 să varieze BPM-ul, mi se pare, nu știu, ok. Da, 124, cel mai des. Cât de important este tratarea unui studio? Uai de capul mare. Închipuiesc că am avut 3 studiouri, toate 3 făcute de mine. Au ieșit piese bune ca sound de acolo, dar în momentul în care am schimbat studioul ca acustică și am lucrat cu o firmă, este cu totul și cu totul altceva. Mulțumesc Pasărea Acustic încă o dată. În ce gen muzical se încadrează producțiile tale? House. Care e ultimul release? Ultimul release, Get Better cu Ale Black, remix by Avgo. Avem și un remix de la Avgo. Care e următorul release? Sunt câteva, sunt vreo 6. 3 le scot la mine, 1 la Monocrom și 2 la Dipalma. Dar în anul viitor, că deja De unde crezi că vine pasiunea pentru muzică? cu siguranță la tata, cu siguranță. Câte ore petreci în studio pe zi? Păi întrebăm cât stau acasă. Câte ore stai acasă? Puțin. Acum stau mai mult că avem un copil și stau mai mult, dar înainte efectiv stau aici mult. 10-12 ore pe zi, 13. Ce platformă preferi, YouTube sau Spotify? Spotify. Ce număr porți la Adidas? 42 jumate. Andrei, astea au fost întrebările. Mulțumim frumos. Mulțumesc și eu de vizită. Eu am fost Andrei Rizo, ăsta a fost studioul meu. Nu uitați să dați subscribe.